Așa, asta doarme ca scroafa. Uitați-vă la ea. Uitați-vă la scroafa. Când dorme scroafa. Care și muc pe nas. Vedeți? Pe scroafă. Uitați pe scroafă. Scroafă. Așa, pe scroafa mea. Ui, mucul la nas, îl vedeți? E când femeia stă aici în pat cu mine, eu la aici. Și mă vedeți, nu, asta sunt, că m-am trezit. Nu de mult m-am trezit. Da, și scroafa mea doarme. Și pe aia, uitați, să vezi, să vezi unde e. Ui. Pe scroafă. Ascultă, deci nu ignorați asta. Da, eu zis în pat, stau în pat și scroafa mea doarme. Ați văzut-o pe scroafa mea? Uite ce scroafă e. Uite-o pe scroafa mea. Unde e scrofița mea cu muși la nas? Scrofița, când doarme, codița, scrofița, codița. Deci, ui. Che morte. Mortă, mă! Ce-și mortă? Și stai mortă, și că... Mă suflă. Verificăm. Îți punem și tu să vedem pulsul. Mai respiră. Mă trezește-mă. Trezește! Nu, că doarme ca scroafa, uitați-o. Că e fetiță, nu-i băiat. E scroafa. Ui. Ciao. Peace.